هيا بنا نرقى لفكر ثاني هيا بنا نرقى لفكر ثاني. Iuna. Pacientul s-a prezentat la cabinetul de ozonoterapie pentru dureri foarte puternice în zona lombară, chiar era blocat. L-au adus doi prieteni, de-abia au reușit să-l aduc în cabinet, să-l putem întinde pe pat. De când a început asta stare? De când a început starea asta? De 2 săptămâni. Ce incidențe până acum? Ce ai avut? 5 astăzi? Da, da. Pe zi ce trece, evoluția a fost mai bună. Da? Și astăzi este la câta? A 6-a, a 5-a ședință și lucrurile merg spre bine. Bine. Da. Și câte ședințe trebuie? Depinde. La unii reacționează bine după 3-4 ședințe, alții care sunt, mai ales cei care sunt mai voluminoși, sunt mai plini, 10-12 ședințe. În timp? E o lună sau mai mult? Depinde cum stabilește, cum stabilim noi doctorii, că amândoi lucrăm, cum stabilim noi cu el. Că îl putem chema la 2 zile, îl putem chema zilnic, dacă are un timp scurt. Da. Că sunt foarte mulți care lucrează în Occident, lucrează în construcții, vin cu mari probleme de coloană și stau 10 zile și în 10 zile trebuie să-l recuperezi. Concentrat cursul. Și atunci concentrezi să facă câte o ședință pe zi sau la 2 zile, în funcție de cum trebuie. Și sunt mai multe proceduri. La ceea ce avem noi la dânsul, am făcut infiltrații în zona lombară. Deci, și întrucât cei care au probleme în zona aceasta în timp migrează către articulațiile coxofemorale, stânga-dreapta, căutăm să facem o prevenție, adică să facem niște infiltrații și peri-articulație coxofemorală. Asta îi ajutăm să nu se îmbolnăvească de coxartroz. Bine. Ai prevenire. Prevenire, da. Okay. Da. Deci mergem pe spină, efectiv, și cam 1 centimetru stânga, 1 centimetru dreapta, acolo trebuie să intrăm la baza coloanei. Acolo ozonul își face rolul. Nu de rost, așa? Nu doare. Super. La populația noastră, la bărbați, cam 70% au astfel de probleme. Pentru că foarte mulți lucrează afară. De ce mizerie ai? Ce lucrezi? Pensionar. Acum e pensionar, dar a lucrat foarte mult la poliția de frontieră. Și a stat în picioare tot timpul, a stat în frig, în ploaie umezeală, intra de la rece la cald, de la cald la rece și amprenta timpului și-a pus-o. Atât. Da? Aici sunt niște puncte pe care trebuie să le injectăm ca să nu ajungă la articulația coxofemorală. Pe trepă dreapta, da? Gata. Am terminat. De foarte multe ori, la tipul ăsta de afecțiune, pentru ca reacția de beneficiate să fie, a organismului să fie mai rapidă, se fac niște insuflații. Da. Bolnavul stă în decubit lateral, în zona asta, și printr-o canulă se introduce în tubul digestiv, se introduce ozon. Da. Ozonul merge Absorbția mai bine. Absorbția rapid și pornește în circulație în tot organismul. Și atunci reacția e mult mai rapidă, se face bine mult mai repede. Pentru tot corpul, nu tot corpul, corect, așa este. Vă întrebăm
de ce ați venit aici, ce probleme, cum a fost, cum a fost după prima ședință, cum a fost și cum sunteți acum după a treia, da? Și puteți să spuneți. Da, a treia. Și dumneavoastră să spuneți cum e, dacă evoluția e bună și dacă ozonul vă face bine, da? Domnul doctor. Da? Gata, întindeți-vă cum știți dumneavoastră. Domnul doctor. Da. Dânsul l-a adus soția, domnul doctor Kerim și prieten, colaboratorul meu. L-a adus soția. Dureri? Spune, ce povestiți? Păi, practic, marți seara am descărcat ceva cu un bul de escalator și stăteam într-o poziție așa cumva în doi. Da. Și am simțit așa ceva cum mă Că l-a fulgerat. De unde? Unde a început? De aici în mijloc? jos. Și am rămas așa și nu mai puteam să mă dau jos din bul. Brusc așa. Brusc. Da. Și băiatul care era cu mine m-a ajutat să mă dau jos și m-a dus așa, m-am sprijinit el până la mașină. M-am trezit miercuri dimineața, eram și mai rău. Efectiv, când m-am ridicat în picioare, am căzut în genunchi. Îmi cădeam în genunchi. Și am luat cadrul de la soacră mea. Bănii cu cadru. Și m-am sprijinit cu cadrul și m-am dus soția aici la Hoica. Și după aia? Am făcut prima ședință, pe miercuri, deja. Puteam să mă fără cadru. Da. Și Așa acum am venit repede. eu cu mașină. Acum Foarte a treia bine. ședință. Asta a treilea. Asta e a treia da. ședință. Și după una, foarte bine a fost. Da, deci am lăsat cadrul după prima ședință. Super. Și uite, acum dansează. Nu, dansez, dar îți bine. Bun, îți ok, bine. Deci, super. pentru infiltrațiile care mi-am făcut, de Da. foarte bine. Și câte ședințe trebuie? La el Asta cred foarte că- repede ameliorare, așa? Foarte bine, deci foarte bine a prins. Mai facem 3, 4, 5 și facem 5 și da. gata. Și după aia se încheie. Ok. Întins, pantalon foarte deschis și tot fac mic, că el face pe partea, eu fac. Kerim, eu fac pe partea asta, tu faci pe partea aia. Bine, infiltrăm amândoi. Deci, e dat cu dezinfectant puternic, cu spray și atunci pornim de aici. Deci eu merg pe partea aia, tu pe partea asta. Eu merg așa, tu pe partea aia. E tamponat, poți să dai. Perfect, super. Dai tu, mai departe. Perfect, scoate tu, bag eu. Perfect, tu. Mai aproape. Aici pe mușchii paraspinali, aici, pe linia asta. Perfect. Scoate tu, dau eu, tu. Perfect. Perfect. Și eu mai merg o dată așa, Kerim, ca să mergem așa, vezi? Așa, acum eu o să merg. Tu poți să mai îmi dai, te rog, cu aia ta, pe toată și aici și aici. Perfect. Perfect, mai aproape. Așa. Și aici. Perfect, bun. Și acum vin eu, deci merg pe linia spinelor, da? Mă duc 1 centimetru în stânga, 1 centimetru în dreapta, că mi-am fixat ținta, după care injetez. Asta Am apăsat și am 3, scos. așa? Da. Aproape, da. Da, deci am înțepat și am scos. Am înțepat, fac o presiune, 6? 6 punct? da, atât. 4 și 2 fă tu. Super. Fă tu, una aici și una aici. Așa, așa. Perfect și aici, perfect. Bun, și eu îi mai fac aici la șold, aici, da? Da. Aici merge, aici dure? Mai sus un pic. Aici? Un pic mai sus, acolo. Aici, da? Trebuie în aceeași loc? Nu, faci locuri diferite. Da, deci eu acum merg în profunzime. Acum merg în profunzime, așa, pentru că ozonul se absorbe foarte bine acolo, În tot corpul foarte repede. foarte repede. Gata, și cu asta am încheiat. Bună ziua. Bună. Da, ia tu un picior, eu un picior. Bun. Da, cum? Stai. Imediat vorbim. Deci aici, domnul doctor, știți că avem o problemă cu insuficiență venoasă, Da, insuficientă vasculară. Ai diabet zaharat? diabet zaharat, De când? da? Nu are diabet, dar pare că nu și-a făcut glicemia. Când v-ați făcut ultima dată? Acum și cât era? Era chiar bună. Bun, el nu are problemă. Dar are o insuficiență venoasă și are tot felul de leziuni datorită unei micoze. Vedeți că la unghii
are o onicomicoză. Onicomicoză care s-a întins la aceste unghii și probabil că este și o epidermofiție, o ciupercă interdigitală. Da. De aici s-au infectat și au făcut tot felul de leziuni care sunt. Tratamentul constă, cum am mai discutat noi, în împachetarea. Prima dată se spală cu apă ozonată, Da. după care introducem o pungă Da. specială și în interior ne introducem ozon Da. Subtil? sub piele. Nu ozon, în pungă. În punct. Da, de afară. El va sta circa 15 minute cu picioarele în ozon de o anumită concentrație, da? Da. După care îi se sparge și își rea activitatea. Între timp am putea să mai facem acolo unde sunt leziuni, că de obicei pot să apară ulcere varicoase. Da. Când apar Foarte ulcere probabil varicoase, se face dezinfecția foarte bine a ulcerului și se fac niște infiltrații cu ozon perilezional în jurul lăii. Deocamdată ne arate colega cum procedăm, cum facem. Înălțim piciorul. Stați relaxat. Cum vă simțiți? Mai bine. Deci rezultatul este mult mai bun după Foarte ședințele efectiv astea. de dezinfectat, așa? Da, pentru că ozonul fiind antifungic, antimicotic, fiind Antiviral. bactericid, antiviral, bactericid și antifungic, în mod special, omoară ciuperca pe care o are la degete și chiar între degete, tricofiția aceea. Deci e un tratament foarte eficient Am pentru auzit asta. mai înainte antibiotici fost numai pentru ozon tratament. Mai înainte deci- antibiotici. Numai ozon. Da, a fost, așa? Așa este, da. Dar după aia au apărut antibioticele Și- dar în general pacienții noștri care fac tratamentele acestea cu ozon nu mai au antibiotice. Da, Și dar nu mai sigur, au asta mai medicamente. eficient. E o problemă când invidiază cei de la farmacie, sunt supărați că nu mai vând medicamente. Da. Pacienții noștri nu mai folosesc medicamente. Mai bine și mai efectiv. Și nu are side effect-uri. La unii pacienți, în funcție de afecțiuni, cei care au probleme inflamatorii și cu genunchiul, se poate pune punga până mai sus, până la nivelul coapsei, până aproape de zona inghinală, că avem pungi speciale care sunt și mai... Acum se introduce. Acum se introduce ozonul. Noi mergem cu o concentrație de cât? De 25 de micrograme. Deci, practic, punga se umple cu ozon și omul stagnează în ozon circa 15-16 minute. Ozonul fiind apă ozonată trece în piele și trece în circulație și activează foarte mult circulația, plus că vindecă toate leziunile acestea care sunt la picior. Vedeți, erau mult mai estompate, erau mult mai vizibile, mult mai Asta mari. prima ședință sau cât? Nu, asta e a treia. Asta a treia? Da. Dar întrebați, omul Era cu mult mai urât. Mai urâte. piciorul Și, no, mă durea. Simți mai bine repede, sigur, așa? sigur că da. după 10 ședințe îl trimitem la concurs de mister. Da, cu pantaloni scurți. Să arate picioarele. Colaborarea cu domnul doctor Cherim e foarte bună. Suntem doi specialiști buni în ozonoterapie. Mulțumesc. Bine, tu ai mai multe specialități, că da. Asta e o specialitate foarte, foarte bună, nouă și necesară. Pentru că rezultatele sunt foarte rapide și foarte bune. Bun, acum punga se umplă cu ozon, stagnează 15-20 de minute. Noi, între timp, mai vedem o altă pacientă dincolo, periferică, dar o hiperkeratoză. Bunica, probabil că pe fond de diabet, a făcut niște necroze. O să vedeți. Picior? Da, picior. Așa, bunica. Haide. Bună ziua! Colegul meu, domnul doctor Cherim, Aici s-o ocupat. bunica noastră, la tratament. Așa, hai, vă ajut. Iertați-mă încălțirea, am uitat să-mi schimb încălțirea. Nu-i problemă, e bine. Dă-mi voie să-mi iau scaunul, că sunt mai leneși. Nu, e regulă. Până ne fixăm. Ajut? Mai sus, mai știe bunica. Așa, hai. M-am luat mai mari ciurat. Bun. Așa, Cherim, hai să ținem în Ce picioare. vrea să-mi tăiați degetul? Nu tăiem. Bun. Deci, pe fondul unei insuficiențe circulatorii, dânsa i s-a supraadăugat o micoză
Și probabil că și cum stați cu zahărul în sânge, cu țucurul? E mare? Eu, nu știu, dar de la început nu fac așa, am avut o bișică aici, Da. una aici. Diabet de când? De când tip aveți diabet? Nu am diabet, Nu, nu are- chiar am eu măsurat. Și o măsoară și e bine. 120. Da. Deci, pe Fără fond, mâncarea sau după mâncare? Poftim? Cu mâncarea sau fără mâncare? Asta înainte de masă? Sau? Mâncarea. Cu mâncarea o ajută foarte bine. Bun, deci pe fondul insuficienți și pe o micoză s-au făcut niște necroze, da, necroze care în timp pot să ducă la infecție ascendentă și bineînțeles Până la os, la os, da, la amputație. Bun, noi ce procedură facem? Acum, deci de aici. Bun. Acum noi facem niște infiltrații perilezionale. Deci infiltrăm perilezional. Bun. Bun. Mai departe. Bun. Are și o nicomicoză, de la ciupercă, cred că de la ciuperca asta, o nicomicoză, de acolo a început. Știu că doare bunica. Știu. Gata. Stai. Da. Și o întoarcem puțin. Dăm așa. Așa. Gata. Bun. Bun. După ce am făcut procedura asta de injectare, tot așa, colega o să spele cu apă ozonată Da. și o să-i pună tratamentul cu ozon în pungă. Da. 15, 16, 18 minute, o anumită concentrație. Bun. Arată mult mai bine. Când au venit erau mult mai Necroză, mai necroze, mai mare. necrotice, da. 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 Acum ușor văd că se retrage. Sperăm că la un moment dat să putem să-i decapăm aceste zone de necroză, să le decapăm și să folosim o cremă cu ozon, o cremă specială cu ozon și bineînțeles în continuare tratamentul ăsta. Da. Are nevoie de puțin timp. Are nevoie de mai multe ședințe, sigur. Da. A câta ședință este astăzi? A treia? Ședința, a treia oră veniți, nu? Da. Vă simțiți mai bine cu piciorul? Călcați mai bine? Piciorul, cum îl simțiți? Mai bine. Mai dar bine. într-una îmi face. Așa face că lucrează ozonul. Da, da. Ozonul stimulează circulația acolo. Doamne, Dumnezeu adresă. Da, sunteți mai bine, călcați mai bine, sunteți mai bine, da? Da, da. Foarte bine. Asta e important, ai văzut? Foarte repede și efectiv. Foarte. Bine, Foarte ok, frumos. bun. Dar asta când ori cădea asta? Mai avem răbdare? Nu avem 20 de ani. Da. Da, bătrânească. Nu avem 20 de ani, avem răbdare. Ușor, cu calm. Important e să nu pierdem piciorul. Aia e problema. Că dacă o infecție de aici, deci se infectează și merge mai departe, ajunge la amputație. Sper că nu ajungem acolo. Bine? Da. Pe fut, ia, să ne spune ea imediat. Da, am mai făcut, am avut durări la nivelul umărului stâng până în degete. Da. Mi-au amorțit degetele. De când? Și în urmă cu o lună. Am făcut câteva ședințe și mi-au revenit foarte bine. Foarte ok. Da. În cazul acesta, deci practic este o durere în umărul stâng cu iradiere către zona cotului și către degete. Aici e o tehnică specială, trebuie să facem niște infiltrații, să atingem niște puncte, retroauricular, nu sunt dureroase, cum e? Bine? Doare? Nu? E în regulă, da? Deci mergem către umăr. Bun. Mâna în șold. Mergem cu infiltrații către articulație. 1-2 puncte. Zona articulară, aici, da? Asta e zona mai dureroasă, nu? Da.
aici și atunci mergem aici. Delia, aș vrea un ac, dacă ai un ac. Perfect. Bun, și o să mergem la cot. La cot. Să-mi ții tu mâna, domn doctor. Perfect. Bun. Și acum pacienta ne spune spre care degete merge durerea. Spre toate degetele. Spre toate. Da. Pentru că, în general, știm noi că dacă merge durerea pe aceste 3 degete, avem o problemă cu nervul ulnar. Dacă e durerea aici, avem problemă cu nervul radial. Dar merge către toate. Și atunci pornim de la articulație. Bun, perfect. Sunt foarte mulți pacienți și mai multe paciente care au probleme cu articulațiile degetelor. În sensul că rămân blocate sau nu le pot îndrepta în totalitate, nu își pot folosi mâinile. Atunci se fac infiltrații pe fiecare deget în parte și reacția este foarte bună. După 2-3 ședințe, mobilitatea se recapătă și nu au nicio problemă. Gata suntem. Sănătate. Mulțumim! Post. Eu acum a fost mai urât. Mai Foarte urât. Foarte urât. Și Bordeaux. Foarte bine. Și cât ședințe a avut? Și de aici aici nu se mai vede. Nu se mai vede. exemplu. S-a vindecat acolo. Și aici. Și aici s-a vindecat de la ozon. Până aici au fost. Băgăm un pungă cu ozon și am dat o cremă cu ozon specială cu care, uite ce frumos arată o plagă. Era arsură de gradul 2-3. De 3 fost? Da, și 3. Da. Și foarte dureros 3. Foarte dureros. Vezi? Bine. Sănătate. Arsuri recuperate. Tot healing, tot am. Și Cu dezinfectant. ulcer, cu... Ulcere varicoase, ulcere necroze, tot. Dacă se poate să... Bunica, gata, puteți ieși. Bine. Stai să nu calce pe fie. Bunica, ne mai vedem săptămâna viitoare. Dă-le ei spus, da? Sănătate multă! Doamne ajută, bine. Delia să ne dai 2 mănuși, 2 și 2 să ne filmeze cum ne îmbrăcăm. كده وصلنا لنهاية الحلقتين بتوع ال4 مليون. يعني شكرا لدعمكم الكبير قوي حول العالم، والحمد لله عيلتنا بقت 4 مليون، وزي ما وعدتكم اول ما ابتديت هنوصل ل10 مليون واكتر ان شاء الله. وعايز اقول كلمة للدكاترة قبل ما اقفل: المستقبل في الستيم سيلز، الخلايا الجذعية والعلاج بالاوزون. الاثنين دول هم ما فيهمش حاجة انفيزيف، ما فيهمش كيماويات، وفعلا بيدوا نتائج رهيبة جدا. المستقبل الخلايا الجذعية والاوزون، وان شاء الله هحط ايدي في الاثنين في الوطن العربي كله عشان نوصل العلم، عشان نشجع الناس يفتحوا مراكز اوزون وعلاج خلايا جذعية في كل وطننا العربي. شكرا ليكم، شكرا تاني لدعمكم. نتقابل المرة الجاية، وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. السلام عليكم. باي.